Mamă, câte... Salut! Eu 12. Și pe David. Da, Antonio Gaming XD. Tun, tun, tun. Bine. Rap, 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 rap. Eu? Da, ăla că să o primesc. Uf, 190. Și am început. Ce? Mi-ai dat invite. Da, dă-mi invite. Antonio Gaming. În free for all. Am intrat și eu. Și m-am cam greșit suicide. Cine te-a mâncat? Nu știu, Nu contează. zice Gigi. Neș. Îmi zice Gigi 100. Nu, Gigi 1516 salut. Foxy, the Pirat Foxy. Ți-am dat fute la partea. Space de pe... Nu vă dați bine sau de pe... Nu vă convine vouă, shit the fuck out. Oh shit. Hai. Vedeți, mai am puțin și fac level 49. Am 220 de bănuți. Pe viitor o să-mi schimb poza. Îmi puneți voi în comentarii ce poză vreau ce poză să pun. Yeah. Dacă vreți să-mi aflați Skype-ul este Adrian.king. Al lui Antonio este... cum este de calitate?
Da, Antonio 8. Skype-ul meu. E. Ai, pe bune. Pium. Este. Oi. Și de fiecare dată mă spart eu recadat și mă mănâncat. Și mă mănâncă el de mănâncat. Giocărate. Oh, scuze. Da, Antonio, fit. Da. Tu mai spart pe mine. Tu știai că tu mai spart pe mine. Știu. Ți-am dat destul fi de acolo să îl mănânci pe băiatul ăla. Nu pot să mănânc. Că îi scăt părții din el. Mai mănâncă niște biluțe din el. El mănâncă robe. Robe, Tim. Ce fraier Robert și mănânc pe Robert. Dacă vine Robert de mine. Ai grijă. Acum îl mănânc pe Giocărica. Giucurică. Și mă mănâncă Giocărica. Și mă mănâncă Giocărica. Da, te dus-o. Am făcut level 48 și acum hai să vă arăt cum puteți să vă luați Oh my un god. skin sau să vă personalizați numele. Human vs. Zombie. Random Team. Și turbo mare. Automatic. Este free for all. Și vă puneți poza și apoi dați save. Vedeți că trebuie 100 de valori. Și ștergeți ăstea. O să scom random cu m-am dus în zombie Launch. random team. Antonio Gamer Inspector. Suntem la echipa galbenă, acolo acceptăm. Stai. Yes. Crete. Mai dă-mi o dată invite. Așteaptă puțin să scape ăsta și mi-am capat. Și shed Ce? Puteți să vă luați pe fei, animale, Și join. Acum am acceptat. Și eu. Doamne. Oh, uite, mă mănâncă unul. Te-a mâncat și pe tine, heroitul ăla. Heroitul. Ui, greu pe aici. E greu. Și, e greu pe aici. E de cause, de feed, de cause. și nu cred că putem fac toate game-urile. Cash. Acceptă, Nu pot. Dacă mi-ai dat mie, nu pot să accept. oamenii la tine se aude mesaj, se uită, Aici. eu acum dau I'm bad boy.
Bad boy. Mâncat. Și... Poliție, și să cheful de afecție să capturezi seamă. La mine face așa. Hunger Games. Ca fel ca pe Minecraft. Dacă se stric, maxim 5 like-uri pentru început. Pentru început că e necesar de data. O să punem Minecraft. Ce? Teroriști. Social. Vai. Și acest nivel. Citești tu că e ăsta, fotbal. Fotbal în mitosis. Da, știu. E extrem. Hai. Hai. Oh, uite. E capitan Mes. Oh, Doamne, câți ăștia sunt? Câți ăștia? Albaștri sunt la noi. Ai. Doamne. Hai, bel. Bel boy. Capitan. Has moves. Own goal. Rip. Star. Ce ai făcut? Ți-a crescut levelul, nu? Da, am făcut level 49. Uhu. Și atât a fost episodul ăsta, întâi să vă arăt cum puteți să vă adăugați la prieteni sau pe mine și pe Antonio, intrați la Friends, vedeți pe prieteni am eu, dați alt friend și scrieți numele prietenului vostru. Și dacă vedeți activement, dați aici așa. Și aici așa vă activați Jet-Org și primiți bani. Eu mi-am activat numai pe ăsta, l-am avut și... Blue goal.